tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Georgiana. În videoclipul de astăzi discutăm din nou despre preferatele anului 2017, doar că de această dată vorbim despre rujuri. În clipul anterior am vorbit despre măștile faciale, am făcut un top cu favorite. De această dată nu fac un top, deși s-ar putea să vină și un videoclip de genul acesta sau poate o să fac un videoclip asemănător, dar pentru alte rujuri de la un alt brand, un brand care este mult mai accesibil, cel puțin din punct de vedere al prețului. În acest videoclip o să vă arăt rujurile pe care eu le am de la Too Faced, din colecția, din gama Melted Matte. Rujurile acestea cu siguranță sunt printre preferatele mele, îmi plac foarte mult, au o formulă cu care eu mă înțeleg foarte bine, arată bine pe buze, rezistă foarte ok. Nu mi le-am cumpărat pe toate anul acesta, prima nuanță mi-am cumpărat-o anul trecut și am făcut chiar un review pentru rujul respectiv pe care mi l-am luat anul trecut. Vă las link pe ecran să mergeți să vedeți review-ul, acolo aflați mai multe detalii, cum rezistă, cum arată după ce mănânc, etc. Rujurile acestea se găsesc în Sephora, se găsesc și pe site, se găsesc și fizic în magazine. Cea mai recentă achiziție ar fi rujul în ediție limitată de Crăciun, Gingerbread Man. Am câteva chestii de spus despre acest ruj, dar când o să-i vină rândul o să vă spun mai multe despre el. Pe parte mi le-am cumpărat, cum am zis, anul trecut. Majoritatea cred că sunt cumpărate anul acesta. Anul trecut cred că mi-am cumpărat vreo 3 nuanțe și anul acesta vreo 4, deci mi-am cumpărat mai multe anul acesta. Au foarte multe nuanțe, foarte frumoase, au foarte multe nude-uri și singura nuanță de nude pe care o am din această gamă ar fi nuanța Sell Out. Mi se pare că este nude-ul ce îmi vine mie cel mai bine, celelalte sunt mult prea deschise și parcă mă fac să par mult prea palidă. Bun, trec la aplicare, deci prima nuanță este Sell Out. Îmi plac foarte mult aceste rujuri pentru că de la o nuanță la alta nu sunt diferențe, formula este la fel de bună, rujul este intens pigmentat, nuanța este opacă, saturată, nu se întinde în dâre, nu se mișcă produsul pe buze, dacă vide mai multe ori peste aceea zonă cu aplicatorul, nu se mișcă produsul. De obicei este suficientă o singură aplicare pentru a obține, da, o nuanță uniformă și opacă, dar evident se pot aplica două straturi de ruj, arată la fel de bine, rezistă la fel de bine, nu usucă buzele. Eu personal nu-mi simt buzele încărcate, nu simt că am ruj pe buze, nici după mai multe ore. Cam aceasta ar fi și prima nuanță, Sell Out. Este un nude care mie îmi place, funcționează destul de bine cu un machiaj mai intens. Funcționează bine și cu eyelinerul pe care îl port astăzi. Trec la nuanța următoare. Următoarea nuanță se numește It's Happening. Este un roz fucsia foarte, foarte aprins. Este o nuanță frumoasă, mai ales pentru vară, pentru primăvară-vară. Îmi place foarte mult nuanța aceasta, nu prea m-am apucat să o port pentru că mi-am cumpărat-o prin toamnă și cumva nu m-a atras prea mult nuanța, dar nu m-a atras să o port în această perioadă, dar cu siguranță îmi place foarte mult culoarea aceasta. Nuanța aceasta fiind atât de aprinsă, rozul acesta fiind foarte, foarte aprins, de cele mai multe ori simt nevoia să mă aplic două straturi, dar arată bine și într-un strat, dar vreau nuanța să fie intensă, așa că de cele mai multe ori aleg să-mi aplic două straturi. Și cam așa arată It's Happening pe buzele mele. Este o culoare frumoasă, o culoare pe care cu siguranță o suport foarte mult la vară. Merge combinat, cred eu, cu un creion de buze sau merge combinat cu un alt ruj pentru un efect ombre. Deși nu prea am făcut eu chestia asta, dar cu siguranță rujul acesta merge combinat cu alte rujuri în alte nuanțe asemănătoare, dar mai închise. Următoarea nuanță este Bend & Snap, este prima nuanță pe care mi-am cumpărat-o și chiar dacă acest ruj are deja un an, formula nu mi se pare că s-a modificat absolut deloc, rezistă la fel de bine, se aplică la fel de frumos, îmi place extrem de mult această nuanță, ador acest ruj, cu siguranță atunci când mi se va termina o să-mi recumpăr nuanța aceasta pentru că îmi place foarte mult și dintre toate pe care le am, cred că pe acesta l-am purtat cel mai des. Aceste rujuri au 7 ml, este o cantitate foarte, foarte generoasă de produs. Și cu siguranță o să-mi ajung foarte mult un astfel de ruj, dar ca idee, dacă vă doriți un ruj din cele pe care eu vi le arăt sau o altă nuanță, să știți că au 7 ml, deci or să vă ajungă destul de mult. La această nuanță Bend & Snap, dacă vreți nuanța să fie mai intensă, puteți să aplicați un al doilea strat, dacă nu, este perfect și așa. Și cam așa arată rujul pe buzele mele, trec mai departe. Următoarea nuanță este Lady Balls, este un roșu foarte, foarte frumos, cred că este singura nuanță de roșu din această colecție. La aceste rujuri, aplicatorul este unul clasic, din burețel, nu este foarte mare aplicatorul, cu toate acestea poți să aplici perfect rujul, se întinde frumos, poți să urmezi cu rujul linia naturală a buzelor tale. Ce îmi place mai puțin este că trebuie să iau de mai multe ori ruj pe aplicator, nu se ia suficient din prima încât să-ți întinzi rujul dintr-o singură mișcare pe buze, dar, în fine, nu mă deranjează chestia asta pentru că, repet, îmi place foarte mult formula.
Pe acesta la fel mi l-am cumpărat anul trecut, nu anul acesta, îmi place mult nuanța, dar cu toate acestea am impresia că nu am purtat foarte des acest ruj, poate ar trebui să-l port mai des pentru că nuanța chiar este foarte, foarte frumoasă. Și cam așa arată și rujul pe buzele mele. Următoarea nuanță este unicorn. În această vară mi-am dorit foarte mult un ruj mov și această nuanță unicorn a fost exact movul pe care îl căutam. Este o nuanță pe care am purtat-o, este un ruj pe care l-am purtat foarte mult în această vară. Este o nuanță care merge atât vara cât și toamna, iarna. Nu este o nuanță care să fie cumva condiționată de un anumit anotimp. Merge perfect tot timpul anului. Vreau să vă spun că la aceste rujuri de la Too Faced și de obicei, în general, eu nu prea folosesc creioane de buze, dar la acestea chiar nu este nevoie să folosesc creion de buze înainte să-mi aplic rujul, pentru că el nu se întinde, nu depășește conturul pe care îl fac atunci când îmi aplic rujul. Așa că de obicei nu folosesc creion de buze, dar cu siguranță pot fi combinate cu diverse creioane de buze, nu influențează cu absolut nimic rezistența sau culoarea rujului. Și am văzut că pentru anul 2018 deja s-a ales culoarea anului și este un mov violet, ceva de genul. Așa că rujul acesta cred că o să fie la mare căutare anul viitor. Și cam așa arată și acesta pe buzele mele. Următoarea nuanță este Drop Dead Red. Este un vișiniu destul de închis. Sunt mai multe nuanțe închise în această gamă Melted Matte, dar dintre toate nuanțele închise, aceasta cred că este cea mai deschisă. Îmi doream foarte mult un ruj în această nuanță, dar un ruj care să aibă o formulă bună, așa că până la urmă m-am hotărât să mi-l cumpăr pe acesta. Din experiența mea cu rujurile lichide, am văzut că la anumite branduri există diferențe de formulă de la o nuanță la alta și de obicei rujurile care sunt foarte, foarte închise au o formulă ceva mai slabă și nu se întind frumos, nu sunt opace, nu sunt saturate, rujul se mișcă pe buze atunci când vrei să construiești nuanța. La acestea nu este cazul, după cum ați putut observa la aplicare, nu există diferență de la o nuanță la alta. Aceste rujuri nu au parfum, nu sunt parfumate, au un oarecare miros, dar este ceva foarte, foarte discret, care nu deranjează, care oricum dispare în momentul în care rujul începe să se usuce. Pentru că sunt destul de pigmentate, buzele rămân ușor pătate după ce dați rujul jos, dar dacă folosiți un demachiant foarte bun pe bază de ulei, se curăță perfect și nu mai sunt probleme. Următoarea nuanță și ultima, Gingerbread Man, acesta este rujul în ediție limitată de Crăciun. Nuanța aceasta îmi place foarte, foarte mult, nu pot să spun că am prea multe rujuri în această nuanță. Mă duce mai degrabă cu gândul la toamnă decât la iarnă, dar cu siguranță este un ruj pentru anotimpul rece, adică vara nu cred că aș purta un ruj într-o nuanță de cărămiziu cum este acesta. Acest ruj, comparativ cu celelalte, este foarte, foarte parfumat, miroase cumva a turtă dulce, mirosul mie personal mi se pare ușor grețos. Partea bună este că în momentul în care rujul a început să se usuce, mirosul dispare și chiar nu este deloc deranjant, dar ca idee chiar miroase destul de puternic, un pic ascorțișoară, dar e ceva mai degrabă sintetic și de aceea mi se pare puțin grețos, dar nu mă deranjează pentru că mirosul dispare. Rujul acesta și poate pentru că este parfumat, mi se pare că are o consistență ușor diferită față de celelalte, dar rezistă la fel de bine, se comportă la fel de frumos pe parcursul zilei, nuanța este la fel opacă, saturată, se aplică la fel de frumos, adică nu sunt diferențe din acest punct de vedere, doar că acesta mi se pare o idee ceva mai lichid decât celelalte. Celelalte parcă sunt un pic mai cremoase decât acesta. Și cam așa arată și această nuanță pe buzele mele. Și cam acestea au fost rujurile, acestea sunt nuanțele pe care eu le am de la Too Faced, din gama Melted Matte. Mie personal chiar îmi plac foarte mult aceste rujuri, de aceea am și atâtea și eu vi le recomand din toată inima. Dacă vă doriți un ruj lichid cu finish mat și sunteți dispuse să plătiți un preț un pic mai mare, atunci vi le recomand cu încredere pe acestea. Ați putut observa că de la o nuanță la alta, formula este la fel de ok, la fel de bună, se întinde rujul foarte frumos, opac, uniform. Și chestia asta este ceea ce m-a atras în primul rând la aceste rujuri, pentru că formula este foarte, foarte bună, atât la cele închise, cât și la cele deschise sau neon. Din categoria rujurilor neon, cred că l-am pe cel roz, It's Happening, și mai au un orange foarte, foarte aprins. Cam asta ar fi. Vi le recomand, dacă voi aveți un astfel de ruj în colecția voastră sau mai multe, spuneți-mi în comentarii ce nuanțe aveți, vouă cum vi se par sau dacă le-ați încercat sau dacă vi le doriți. Mie îmi plac foarte mult, repet, eu vi le recomand, este evident alegerea voastră dacă vi le cumpărați sau nu. Acesta a fost videoclipul, dacă v-a plăcut, like, share, subscribe, mă găsiți pe toate rețelele social media cu ID-ul Chicken Quest și până data viitoare v-am pupat, toate cele bune, la revedere!